Sunt Adrian Hodean și susțin legea apei din câteva motive foarte simple. Unul dintre ele e acela că apa e un lichid transparent și îmbuteliatorii de apă și vânzătorii de apă ar trebui să fie și ei la fel, adică foarte transparenți. Un alt motiv e că apa e un element vital. Dacă fără o bucată de salam poți, fără apă nu prea poți. Și e foarte, foarte important ca noi, ca și consumatori, să știm ce consumăm și să știm pe ce dăm banii. În prezent, legislația din România e aliniată la normele Uniunii Europene, care spun că într-un litru de apă conținutul de nitrați poate să fie de 50 de miligrame. Totuși, medicii pediatri din lumea întreagă recomandă ca într-un litru de apă conținutul maxim de nitrați să fie de 10 miligrame. E o diferență de 40 de miligrame care ar trebui să, nu știu, să dispară, cred eu, după mintea mea, judecând așa logic. Dacă oamenii aia spun, care sunt de meserie, spun că nu e ok să fie atât de mult, cred că legea e un pic prea permisivă din punctul ăsta de vedere. Și cam asta ar fi. Intră și tu pe www.legea-apei.ro și votează acolo. Avem nevoie de 100.000 de semnături ca să putem influența legea asta într-un fel.